Bobiță, tu ai auzit de expert în Renault? Cine este expert în Renault, Bobi? Da, bravo, Bobiță! Renault Kadjar 2016. Și când spune expert, de ce spune expert? Pentru că Bobița al meu face niște achiziții superbe, da? 127.000 de kilometri. 127, da? Reține asta. 127.000 de kilometri. Mașini bune găsești doar la auto bune. Asta să fie clar. Renault Kadjar 2016, an de fabricație, 1.5 diesel, cutie automată la 11.500 de euro. În sfârșit a revenit Bobiță cu picioarele pe pământ și vă face și prețuri bune pentru mașini bune, da? Opțiune, o să vezi imediat, care are o grămadă, cu cheile centri, lumini de zi cu LED, farele cu xenon. O mică zgrietură, o mică problemă avem, acesta de bară, vedeți, aveți o crăpătură aici și aici pe bară. Că noi suntem corecți și transparenți, da? 11.500, așa cum este mașina. Nu, Bobi? Corect. Da, atât are. Păi, asta înseamnă transparență, mă, să arăți, mă, tot la mașini, corect, Bobiță? Bravo, tăticule, da? Deci lumine de zi cu LED, senzor de parcare, jante de aliaj, cheile centri, cum ți-am zis. Așa arată în spate. Curată, curată, curată. Mașina foarte curată. Hai să continuăm. Geamuri electrice, oglinzi electrice retractabile, electric, comenzi volan, pilot automat, computer de bord, are de toate, navigație, cutie automată și uite, doar 127.000 de kilometri. Unde mai găsești mașini bune cu kilometri puțini, dacă nu la auto bune, nu, Bobi? Doar la climă, doar la auto bune. Bravo, mă, Bobiță. Da? Două cartele, keyless go, keyless entry, deci opțiuni cu sacul, cum ne place nouă. Îți arăt și motorul, colegul? Te rog. Colega! Ia, hai să-ți arăt și motorișca. Așa arată motorul acestui Renault Kadjar. Bă, 127.000 de kilometri. Aici când a fost la 71.000 de kilometri, în 2021 a fost schimbat toată distribuția la mașină. Vezi, mă, vezi. Bă, transparență, mă, nu doar cuvinte. Nu. Renault Kadjar! Hai, mă, nu, dar nu găsești, mă, trebuie să vii la auto bune, n-ai să faci. 127.000 de kilometri, 2016, cutie automată, 11.500. Preț bun, nu bun, foarte bun. Imbatabil. Ne alegeți calitatea și alegeți auto bune. Întotdeauna. Întotdeauna.